Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. De foarte multe ori, grădinarii se plâng că semințele lor nu vor să germineze sau germinează, dar foarte greu. Astăzi vom vorbi despre germinarea semințelor și cum am putea să le ajutăm să germineze mai repede, chiar dacă ele sunt foarte vechi. În primul rând, ca semințele noastre să germineze, ele au nevoie de anumite condiții. 1. Oxigen, 2. Temperatură, 3. Umiditate. Ați observat că solul nu a fost inclus în această listă pentru că semințele nu au nevoie de sol ca să germineze. Sunt unele semințe care au nevoie și de lumină, însă astăzi nu vom vorbi despre ele. Vom vorbi doar despre culturile noastre, despre legumele noastre pe care le cultivăm în grădină. Mai departe, sunt anumite semințe care germinează mai greu decât altele. De ce se întâmplă acest lucru? În unele cazuri, dacă de exemplu vorbim de morcovi, pătrunjel sau mărar, semințele acestor culturi sunt acoperite cu uleiuri și tocmai din această cauză germinarea lor durează mai mult. Pentru că prima dată aceste uleiuri trebuie să se spele ca apa să pătrundă în sămânță și să provoace germinarea. În alte cazuri, de exemplu, dacă vorbim de ardei, dovlecei, dovleci și alte culturi care au semințe mai mari și mai tari, tocmai din cauza învelișului, care este destul de tare, aceste semințe germinează mai greu pentru că, de asemenea, apa pătrunde mai greu în interiorul seminței. Și iată așa se explică acest fenomen. De ce anumite culturi germinează mai greu, altele germinează mai ușor. Dacă vorbim de roșii, știți foarte bine că roșiile și de asemenea și castraveții germinează foarte repede. Chiar și într-o zi, două, deja putem observa că semințele noastre de aceste culturi au germinat și sunt pregătite de semănat. Ce avem de făcut ca să le ajutăm să germineze mai repede? Iată, avem două cazuri. Dacă semințele noastre au maxim 5-6 ani, în cazul acesta nici nu trebuie să ne facem griji, urmăm procedura standard, le punem la germinat, folosim, așa cum am mai vorbit și în alte video, luăm un vas, punem un șervețel, pulverizăm cu apă acest șervețel ca el să fie umed, ținem semințele noastre timp de o oră înainte în apă călduță ca ele să se moaie, le împrăștiem pe acest șervețel, pulverizăm cu apă și închidem cu un capac sau cu folie de plastic și le punem la acea temperatură de care este nevoie pentru cultura respectivă. Și treaba s-a terminat pentru că așa vom observa că semințele noastre vor germina destul de repede. Iar dacă semințele noastre sunt mai vechi, de exemplu, sunt mai vechi de 5-6 ani, atunci, da, ar trebui să le ajutăm ca ele să germineze mai bine. Și în cazul acesta, ce avem de făcut? Putem să folosim biopreparate pe bază de microorganisme. În cazul acesta, microorganismele potrivite vor fi Bacillus subtilis sau Azotobacter. Sau aceste două microorganisme, fiind prietene, ele se împacă foarte bine, ele pot fi folosite împreună. Și atunci, 1. Ele vor stimula germinarea, vor ajuta viitoarele plante să fie mai puternice, să aibă o imunitate mai puternică și, de asemenea, Bacillus subtilis va ajuta ca și sămânța și viitoarea plantă să fie protejate de atacul patogenilor. Pentru că știm că Bacillus subtilis este un microorganism antagonist care luptă cu patogenii și se află în simbioză cu plantă. Și în cazul acesta și cele mai vechi semințe vor germina mai bine și de asemenea ele vor fi protejate împotriva patogenilor. Mai este și altă metodă. De exemplu, luăm semințele noastre, dacă ele au fost păstrate în condiții bune, nu au fost păstrate în umiditate, dacă ele sunt perfect uscate, luăm plicurile cu semințele noastre și le punem pur și simplu în congelator și le ținem acolo o zi, două și pe urmă le scoatem și le punem la germinat folosind acea procedură standard de care v-am povestit mai devreme. Da? Treaba cu șervețelul, vasul, capacul sau folia. Și atunci, în cazul acesta, de asemenea,
primind acest stres, ele se vor trezi, chiar dacă se află într-o stare, chiar dacă sunt puțin mai slăbite, iarăși ele totuși se vor trezi și vor germina mai repede. Și în cazul acesta și planta va avea o imunitate mai puternică. O altă metodă pe care o putem folosi este să punem la înmuiat semințele noastre într-o apă călduță, le ținem acolo timp de 5-6 ore și pe urmă le scoatem afară la uscat. Și repetăm această procedură de vreo 4-5 ori. Care este explicația? Atunci când le punem la înmuiat, atenție, apa trebuie doar să treacă puțin peste acele semințe și să nu fie prea multă. Și atunci le punem la înmuiat. Semințele vor absorbi această apă, o să înceapă să se înmoaie, o să se pregătească de trezire și noi repede le scoatem afară și le punem la uscat. Și ele iarăși vor intra în starea dormantă. Iarăși repetăm procedura, ele se pregătesc de trezire și iarăși le scoatem afară și le inducem iarăși acea stare dormantă. Și în cazul acesta, când efectuăm ultima dată această procedură, le-am înmuiat și atunci le-am pus la germinat. Și veți observa că și cele mai vechi semințe vor germina foarte bine și viitoarele plante vor fi puternice. Așa se mai poate proceda în cazul în care avem dubii și pentru că avem semințe vechi și nu știm dacă ele vor germina sau nu. Atenție! Dacă semințele dumneavoastră nu sunt vii, dacă au fost păstrate în condiții care nu sunt bune, dacă au fost păstrate în umiditate, dacă au mucegăit între timp, dacă temperaturile la care au fost ținute aceste semințe au fost foarte diferite, au fost schimbările bruște de temperatură și în cazul acesta să știți că semințele pot fi, nu toate semințele pot fi vii atunci când le puneți la germinat. Și dacă o sămânță a murit între timp, în acea perioadă în care ați păstrat-o, cu siguranță nu o mai puteți trezi cu absolut nimic. Nici dacă folosiți produse biologice, nici dacă folosiți produse chimice, o sămânță moartă nu se va mai trezi. Așadar, atunci când păstrăm semințele noastre, trebuie să respectăm acele condiții, să le oferim acele condiții în care ele se vor simți confortabil și în orice moment dorim să le semănăm, ele să fie vii și pregătite de viață, de trezire. Așadar, dragi prieteni, iată, acestea sunt sfaturile în legătură cu trezirea semințelor de roșii, ardei, castraveți, vinete și așa mai departe. Iar dacă vorbim de morcovi, pătrunjel și mărar, am zis că semințele acestora sunt acoperite cu uleiuri. Ca acestea să fie spălate mai repede, putem să o facem noi. Pregătim apă la temperatură de 50 de grade, nu trebuie apă clocotită, doar să fie caldă, să o simțim noi cu mână că este caldă și nu foarte, foarte fierbinte și atunci ținem semințele noastre timp de jumătate de oră în această apă, pe urmă schimbăm apă și iarăși punem apă caldă și așa putem efectua de această procedură de 2-3 ori. Pe urmă le punem, le uscăm și le putem semăna și vom observa că atât morcovii cât și mărarul sau pătrunjelul vor răsări mult mai repede pentru că aceste uleiuri vor fi spălate. Iată, dragi prieteni, sper că acest material vă este de folos și este actual pentru că acum începe sau deja a început perioada de semănat și anumite informații sunt foarte utile, mai ales dacă sunt prezentate la timp. Am primit multe întrebări legate de acest subiect și iată, v-am făcut acest video. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Lăsați un like la acest video dacă îl considerați util și interesant. Abonați-vă la canalul meu și apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Iar eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!